necaz, mereu deasupra tuturor. Din 23 și până azi, singuri împotriva tuturor. Depășim orice necaz, mereu deasupra tuturor. Din 23 și până azi, călătorind imaginar în timp în urmă cu milenii, vedem că oamenii au creat religii care au dispărut de-a lungul vremii. A persistat creștinismul și a ajuns la apogeu. În era noastră oamenii slujesc pe Dumnezeu, dar Dumnezeul nostru e rapid, căci pentru noi geneza începe de la Copa, Grigoriu și Geza. Ne lipsea o Biblie, dar acum o avem. Neavanea ne-a dat glasul roților de tren. Ca să ajungi în paradis trebuie să treci prin infern, dar nu mă tem că rapidismul e darul suprem ce-și lasă amprenta pe fiecare rimă. Avem stele norocoase pe cer, avem rapidul în inimă, divină și sublimă e senzația când rapidul îți coboară în suflet toată constelația. N-are echivalent în lume, dar e firesc că ce făt frumosul fotbalului românesc. Singuri împotriva tuturor, depășim orice necaz, mereu deasupra tuturor. Din 23 și până azi, singuri împotriva tuturor, depășim orice necaz, mereu deasupra tuturor. Din 23 și până azi, rapid reconstruiește idealuri din vise spulberate, rapid transformă într-o secundă o eternitate. Rapid e calea către divinitate, tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte. Rapid lasă impresia că uneori joacă feste, că din extaz ne trimite în agonie fără veste. Pentru el neglijăm părinți, copii, neveste. Rapid pentru noi scrie file de poveste. Rapidul te îmbată și te menține lucid. Rapid ne dă coșmaruri, dar e un vis împlinit. Ne completăm reciproc și ca un argument solid. Rapid respiră prin noi, noi respirăm prin rapid. Sunt un muritor de rând, am să mor odată, dar voi susține rapidul și de pe lumea cealaltă. Niciodată nu voi renega religia. Rapidismul, simplu, rapid e viața mea. Singuri împotriva tuturor, depășim orice necaz, mereu deasupra tuturor. Din 23 și până azi, singuri împotriva tuturor, depășim orice necaz, mereu deasupra tuturor. Din 23 și până azi.